Meseriași din finisaje și tâmplărie, opriți-vă din scroll. Dacă v-ați săturat de compresoarele grele, cu cabluri, care fac zgomot de vă cumpărați alte urechi, uitați-vă la ce a intrat la consignație Onești. Avem legendarul compresor pe acumulator de la Milwaukee, modelul M18 FAC, din gama Fuel. Și atenție, este complet nou, nepus la treabă. Se vinde doar corp, ideal dacă ai deja bateriile M18 acasă. De ce scula asta este atât de iubită? Pentru că este un compresor ultra silențios. Scoate doar 68 de decibeli. Adică poți lucra la interior, în apartamente, fără să deranjezi pe nimeni și fără să-ți urle în cap. Fiind nou-nouț, pernele, supapele și motorul fără perii sunt în stare de fabrică, pregătite să țină pasul cu orice pistol de cuie sau capsator profesional. Știm cât de scumpe sunt sculele de la Milwaukee noi în magazin, dar la noi iei acest corp de compresor nou la doar 2000 de lei negociabile. Sculele din gama Milwaukee pleacă instant. Sună acum la numărul de telefon sau fugi direct la consignație ca să le iei înaintea tuturor. Te așteptăm!